Apocalipsa ne vorbește despre o criză finală, o criză prin care lumea aceasta, fie că acceptă, fie că nu acceptă, va trece. Criza aceasta are domenii diferite: criză financiară, criză economică, criză socială, criză relațională, criză în familie, criză în biserică, criză în sănătate, criză în individ. O criză individuală înseamnă acea atitudine în care ceea ce gândești nu mai este de acord cu ceea ce trăiești, cu ceea ce dorești, cu ceea ce aștepți de multă vreme. Este o frământare. Cine ești de fapt? Ceea ce crezi mai este adevărat sau nu? Este o criză finală prin care oricine trebuie să treacă. Este important însă să alegem să trecem după ghidul pe care Dumnezeu ni l-a transmis și ni-l transmite mereu și mereu repetându-ne. Pentru vremea crizei finale, Apocalipsa 14 este recomandarea Sfintei Scripturi pentru ca oamenii să își aleagă criteriul prin care vor trece și vor înfrunta criza finală. Această întreită solie din Apocalipsa 14 conține câteva elemente de bază. Mai întâi, dacă vrei să treci prin criza finală a acestei lumi, trebuie să alegi și să primești Evanghelia. Ce înseamnă Evanghelia? Înseamnă vestea bună a păcii între Dumnezeu și tine. Vestea bună a împăcării lui Dumnezeu cu tine, prin moartea Domnului Isus. Acceptarea acestei Evanghelii descoperă posibilitatea de a cunoaște ceea ce Dumnezeu a hotărât să se întâmple în vremea aceasta. Și Dumnezeu a spus că în vremea sfârșitului, când oamenii traversează o criză, când unii oameni sunt cei care influențează criza aceasta, sunt agenții lui Satana care creează și multiplică această criză, Dumnezeu însă ne spune că această criză trebuie să ne facă să ne gândim la ceasul judecății lui Dumnezeu, pentru că lucrurile nu vor rămâne așa, ci Dumnezeu intervine în judecata acestei lumi. A doua solie ne vorbește despre și ne atenționează cu privire la amăgirile lui Satana. Trebuie să fugim de amăgirile lui Satana și să îmbrățișăm adevărul. Unde și cum recunoaștem amăgirile lui Satana? Unde se pot găsi? Cu siguranță, aceste amăgiri ale lui Satana pentru creștini nu vor fi cu influență dacă se manifestă în lumea păgână, în oamenii care nu cred în Dumnezeu, care se mai închină încă idolilor, cum sunt milioane de oameni în India, în China, în Asia. Amăgirea lui Satana pentru noi nu este atrăgătoare și nu există, nu ar fi un pericol privind la aceste manifestări. Însă, amăgirea pentru creștini este prin influența bisericii. Satana s-a strecurat în compromis idolatru introdus în creștinism. A falsificat adevărul și foarte mulți oameni sunt amăgiți, dar îmbrățișează adevărul care este fals, care este compromis de către învățăturile Satanei. Solia a doua îngerească spune: a căzut Babilonul. Babilonul este mijlocul prin care Satana amăgește pe oameni, făcându-i să accepte un fals adevăr în biserică. A treia solie vorbește despre statornicie. Statornicie în criza finală. Oamenii vor fi așezați față în față să aleagă acceptarea Evangheliei ca fiind cuvântul lui Dumnezeu sau să aleagă Evanghelia falsă a învățăturilor satanei amestecate între adevăr și rătăcire. Recomandarea este să nu abandonăm pe Dumnezeu. Singurul mod prin care oamenii pot să rămână și să înfrunte persecuția,
amăgirile și să rămână lângă Dumnezeu este după modelul pe care îl citim în cartea lui Daniel. Daniel se ruga de 3 ori pe zi atunci când a venit criza, când a venit porunca să nu se închine nimeni altcuiva pentru 30 de zile decât împăratului. Biblia consemnează acest obicei al lui Daniel, care nu s-a oprit, nici nu a luat imagini formale. Daniel se ruga cu fereastra deschisă spre Ierusalim de 3 ori pe zi, așa cum făcea mai înainte. Cum putem totuși să proclamăm această solie pe care Dumnezeu o are special pregătită pentru vremea aceasta? Cum putem să ne pregătim noi înșine să nu fim învinși de dușman? Cine va putea obține biruința? Pentru lucrurile acestea, dacă le acceptăm că ele sunt într-o fază înaintată a pregătirii în fața noastră, trebuie să avem în vedere aceste elemente, să rămânem în alertă. Trebuie să cunoaștem adevărul și trebuie să lăsăm pe Duhul Sfânt ca ceea ce a început în viața noastră să desăvârșească. Duhul Sfânt mai are încă multe să ne schimbe în caracterul nostru, dar noi ne împotrivim, pentru că ne-am obișnuit așa. Și schimbarea este incomodă. Schimbarea obiceiurilor nu ne place, chiar dacă știm că obiceiurile nu sunt cele mai bune și din cauza obiceiurilor noi suferim foarte mult. Dar faptul că suntem aici, faptul că îl cunoaștem acum pe Dumnezeu, este o dovadă că Duhul Sfânt a început în noi o schimbare, o reformă, o manifestare. Suntem mai buni decât eram înainte, dar n-am ajuns la plinătatea asemănării cu Domnul Isus. De aceea noi trebuie să lăsăm pe Duhul Sfânt să lucreze pas cu pas în viața noastră. Pregătirea pentru criza finală este importantă pentru noi, pentru că, repet, fie că vrem, fie că nu vrem, dacă credem sau dacă nu credem, criza finală ne va lovi și este mai bine să ne lovească pregătiți, adică lângă Dumnezeu. În primul rând, pregătirea pentru criza finală este să ascultăm ceea ce spune Apostolul Pavel bisericii din Tesalonici. De aceea să nu dormim ca ceilalți, ci să veghem și să fim treji. Există două categorii de oameni în vremea aceasta. Unii care dorm, nu este sensul acesta de a dormi în timpul nopții, ci dorm din punct de vedere spiritual. Nu au niciun interes. Ei dorm. Sunt prea obosiți de păcat ca să mai fie atenți și interesați de Cuvântul lui Dumnezeu. Pe de o parte, să nu dormim ca ceilalți, dar nici să fim într-o formă neutră, ci să veghem și să fim treji. Două atitudini înseamnă foarte mult. În primul rând, nu poți să veghezi dacă dormi, ci trebuie să fii treaz mai întâi ca să veghezi. Una este să dormi și alta să fii treaz. Diferența dintre cele două categorii pare să fie vegherea. Dacă ar fi să amintim întreagăt pilda celor 10 fecioare, ne este foarte clar modul în care trebuie să fim în alertă, adică trebuie să fim pregătiți. Noi trebuie să știm că se va întâmpla. Așa cum cele 10 fecioare știau că se va întâmpla nunta mielului, nunta mirelui pe care îl așteptau, toate 10 știau, numai că unele au fost în alertă, au fost pregătite, unele au vegheat și au luat rezervă de un de lemn în candela lor. Pavel vorbește despre lucrul acesta și când Apostolul Pavel scrie bisericii din Tesalonici, aceasta înseamnă că în mod profetic el recomanda starea în care Duhul Sfânt îi descoperea biserica dormind din punct de vedere spiritual. Repet, prea obosită de păcat,
prea obosită după lucrurile acestea materiale, prea obosită după lucruri de nimic. Din cauza aceasta, neglijează să vegheze. În primul rând, noi avem suficiente cunoștințe despre anumite date și despre anumite evenimente care vor fi. Apocalipsa ne descoperă lucrul acesta. Dar, în ciuda datelor și evenimentelor cunoscute, criza va veni pe neașteptate. În așteptarea mirelui, cele cinci fecioare înțelepte și cele cinci fecioare neînțelepte au adormit, toate. Nici o deosebire de adormire. Toate au adormit, în așteptare. Când s-a auzit strigătul, iată mirele, s-a făcut diferența. Unele vegheaseră înainte de a dormi. Altele au dormit și credeau că trebuie să vegheze după ce se trezesc. Apostolul Pavel ne spune că noi n-ar trebui să fim surprinși, pentru că suntem copii ai luminii și cunoaștem lucrurile acestea despre care Dumnezeu ne-a informat. Ca să nu adormim, noi trebuie să rămânem totdeauna treji. Treaz înseamnă să fiu conștient că se întâmplă unele lucruri. Privesc în jur și observ în semnele acestei lumi, cum totul duce la o criză finală, criză economică, revolte, greve, înarmări, mișcări de arme nucleare dintr-un loc cât mai aproape de granița, înarmări, conflicte, răsturnări de guverne, nesiguranță, morți, boli, cutremure. Toate aceste lucruri ne spun că se vor întâmpla. Nu trebuie să avem teamă, pentru că noi știm că Dumnezeu deține controlul. Și știind că Dumnezeu este la cârmă, eu sunt treaz în sensul că sunt atent să înțeleg tot ceea ce se întâmplă în jurul meu. Cum pot totuși să rămână treaz și vigilent? Pentru că, din punct de vedere al naturii umane, oboseala poate să survină. Interesul pentru cele care sunt responsabilități ale familiei, acestea sunt necesare și împiedică un timp de studiu, împiedică vremea unei relații permanente și neîntrerupte cu Dumnezeu. Trebuie să le facem și pe acestea, dar trebuie să nu le lăsăm nefăcute pe celelalte. Cum rămânem atenți, treji și vigilenți? Domnul Iisus ne-a dat soluția și soluția este doar prin rugăciune. Iar Apostolul Pavel parcă reia această recomandare a Domnului Iisus, exemplificând-o sau amplificând-o, rugați-vă neîncetat. Aceasta nu înseamnă să stai pe genunchi zi și noapte, pentru că trebuie să mănânci, trebuie să faci mâncare, trebuie să muncești, trebuie să ajuți pe cineva. Rugați-vă neîncetat înseamnă că oricând, oriunde ai fi, gândul este îndreptat către Dumnezeu. Tot ceea ce faci, trebuie să fie implicat și Dumnezeu. Ceea ce plănuiești, trebuie să aibă și Dumnezeu parte de gândurile acelea. Primul lucru pe care trebuie să-l reținem este o reformă a rugăciunii. Verificați-vă rugăciunile. Vedeți dacă sunt rugăciunile așa cum Domnul Iisus s-a rugat, încât i-a impresionat pe ucenicii săi. Încât ucenicii au spus, Doamne, învață-ne și pe noi să ne rugăm. Nu așa? Rugăciunea înseamnă mai mult decât cuvintele. Rugăciunea este o atitudine conștientă pentru că ne adresăm lui Dumnezeu. Rugați-vă neîncetat. Este un pas necesar în criza finală care va veni. Al doilea pas important este cunoașterea adevărului. Veți cunoaște adevărul, spunea Domnul Iisus, și adevărul vă va face slobozi. Noi trebuie să cunoaștem mai întâi și apoi să demascăm erorile prin care timp de secole Satana le-a introdus în biserica creștină. Ele au fost deja introduse chiar înainte de căderea Imperiului Roman.
Acestea sunt baza doctrinei catolice, dar și ortodoxe. Când s-a pus din nou temelia pe Biblie, odată cu Reformațiunea, unele dintre aceste erori au continuat să fie acceptate. Dar în secolul al XIX-lea a fost încorporată o putere și mai îndrăzneață decât falsificarea adevărului biblic, adevărului creștin. A apărut spiritismul. În mod foarte ciudat și nu întâmplător, spiritismul a apărut în aceeași perioadă în care Dumnezeu lansa cele trei suli îngerești din Apocalipsa 14. În jurul secolului, în mijlocul lui secolului XIX, 1840-1850, atunci a apărut spiritismul. Manifestările acestea ale duhurilor de demoni, o formă mistică în care lumea a fost încântată pe senzațional, apariții ale chipurilor unor care muriseră, vindecări spiritiste, predici înflăcărate și senzaționale prin care mulțimea era încântată, dar debusolată, pentru că puterea diavolului prin spiritism face ca ceea ce oamenii aud să le pătrundă în minte și să le creeze confuzie. Muzica rock, metalic, muzica aceasta care zguduie oamenii, face parte din spiritism. Din cauza aceasta, noi trebuie să fim atenți, să cunoaștem adevărul, să cunoaștem care muzică este inspirată de Duhul Sfânt, să cunoaștem care muzică nu-ți creează această stare de închinare. Trebuie să cunoaștem adevărul. Pentru a avea biruința asupra lumii întregi, protestanții vor face legătura dintre catolicism și spiritism. Este o unire întemeiată pe erezii. Biblia, în cartea Apocalipsei, vorbește de trei duhuri de broaște. Acesta este învățătura catolicismului, este spiritismul, iar cea mai gravă este învățătura protestantismului. O imagine îngrozitoare a falsificării înțelegerii Sfintei Scripturi, o falsificare a adevărului. Aceste trei duhuri de broaște, aceste trei manifestări groaznice, persecuția, doctrina catolică cu privire la nemurire, cu privire la posibilitatea de iertare a preotului, egalitatea papei cu Dumnezeu, zguduie lumea și este acceptată de o mare parte din ea. Spiritismul, cu vindecările miraculoase, cu stadioane pline în care muzica și puterea diabolică îi face pe oameni să se manifeste inuman, în hărțuiri, în manifestări dezastroase, nu fac parte din Duhul Sfânt. Iar cea mai groaznică mi se pare erezia pe care protestantismul, într-un mod liniștit, frumos, o încurajează oamenilor, interpretând, falsificând adevărul. În trei direcții satana lovește. Va găsi printr-una din aceste erezii un loc sensibil pentru fiecare om. De aceea noi trebuie să avem cunoașterea adevărului, să stăm statornici pe acest lucru. Singurul mod de a înfrunta ereziile satanei este de a îmbrățișa adevărul. Înseamnă de a studia Biblia, de a-L cunoaște pe cel care este adevărul și mai ales de a-L asculta. Este un lucru important și nu este deloc greșit dacă ar fi să ne întrebăm din când în când. Întrebarea aceea pe care Filip a pus-o unui om care se întorcea de la templu și citea în carul său din profeția lui Isaia. Duhul Sfânt l-a trimis pe Filip să ajungă carul etiopianului. Și întrebarea lui a fost: înțelegi tu ce citești? Răspunsul a fost sincer: nu pot să înțeleg ce citesc dacă nu mă ajută cineva. Atunci când citești Biblia,
Este important să spui întrebarea sincer. Înțelegi? Pentru că mai rău decât o înțelegere sau o neînțelegere a Bibliei este înțelegerea greșită. Duhul Sfânt însă este autorul Bibliei și el te poate ajuta prin rugăciune să înțelegi ceea ce este scris acolo. De aceea rugăciunea este absolut necesară înainte de a citi Biblia. Rugăciunea este absolut necesară în timp ce citești Biblia. Și mai ales, rugăciunea este necesară după ce ai citit în Biblie. Pentru că Satana încearcă să semene neghină în mintea celui care a primit sămânța adevărului și nu este atent, nu veghează. Interpretarea este foarte periculoasă. Al treilea lucru, am spus despre rugăciune, rugăciune neîncetată, am spus despre cunoașterea adevărului, așa cum este el prezentat și trăit de către Domnul Isus. Și al treilea lucru este reforma continuă. Nu te opri din transformarea caracterului. Nu te opri din neînțelegerea din ce în ce mai înaltă a Cuvântului lui Dumnezeu. Pentru că în relația cu Dumnezeu, dacă nu vei crește, vei scădea. Dacă te oprești, vei cădea cu siguranță. Pentru că Satana este o forță de atracție întotdeauna împotriva lui Dumnezeu, supranatural, căreia nu poți să-i faci față. Avem nevoie, în continuare a reformei proprii, de această putere care vine de sus și care ne luminează mintea. Puterea aceasta este darul Duhului Sfânt. Rugăciunea și studiul Bibliei ne pregătesc să proclamăm ultima solie. Acest lucru nu este suficient. Avem nevoie de puterea care se coboară din cer. Expresia greacă este folosită de Domnul Isus pentru a exprima puterea care avea să-i însoțească pe ucenici și pe cei 70 care s-au dus să proclame Evanghelia. Știți că Domnul Isus a suflat peste ei, peste cei 70 de ucenici, a suflat puterea Duhului Sfânt, a luminat mintea lor. Această putere care vine de sus este darul Duhului Sfânt. Din cauza aceasta, ca să poți primi Duhul Sfânt, adevăratul Duh Sfânt, nu Duhul Sfânt care este interpretat astăzi prin manifestări violente de fel de fel de lucruri, nici nu vreau să le repet, ci adevăratul Duh Sfânt te ține unit cu Hristos prin rugăciune. Adevăratul Duh Sfânt îți descoperă întotdeauna frumusețea caracterului Domnului Isus și dacă vrei să știi dacă ai Duhul Sfânt care te conduce sau nu, este atitudinea pe care o ai față de Domnul Isus. Dacă îl iubești din ce în ce mai mult pe Domnul, dacă îți dorești din ce în ce mai mult să cunoști, dacă vrei din ce în ce mai mult să te asemeni cu El, e dovada categorică că doar Duhul Sfânt te conduce spre aceste trăiri, spre aceste dorințe. Dacă te manifesti altfel decât o face Domnul Isus, nu ești condus de Duhul Sfânt. Pentru că scopul Duhului Sfânt este să-L scoată în evidență pe Domnul, pe Mântuitor. Și lucrul acesta este reforma care transformă caracterul unui om. Biblia este singurul crez al celor care sunt conduși de adevăr, a celor care sunt influențați de Duhul Sfânt. Iar Duhul Sfânt este singura putere care te ajută să treci mai departe, care te ajută să rămâi lângă Hristos chiar atunci când nu-L răspunde, chiar atunci când nu îl vezi, chiar atunci când nu face ceea ce îi ceri. Duhul Sfânt te învață prin roada Duhului să ai răbdare, îndelungă răbdare, să faci bine, să nu te manifesti cu răutate, cu iuțime, cu mânie, ci să ai îndelungă răbdare, să ai bunătate, să ai facere de bine. Pentru că aceasta este lucrarea Duhului Sfânt. Da, este nevoie de această întrebare. Cine va obține biruința în criza finală? După aceea, am văzut pogorându-se din cer un alt înger, care avea o mare putere. Pământul s-a luminat de slava lui. După aceea,
înseamnă, după tot ceea ce Sfânta Scriptură vorbește în Apocalipsa despre mesajul pe care Dumnezeu îl transmite în ultima vreme înainte de revenirea sa, înainte de închiderea Harului. După aceea înseamnă și pregătirea pentru fiară ca să-și impune semnul ei în lumea aceasta. După aceea, lucrurile intră într-un făgaș final. Se pregătește triumful dragostei lui Dumnezeu. Îngerul acesta care se coboară din cer este nu un mesager secret, ci este un mesager împuternicit de Dumnezeu și un simbol al Duhului Sfânt care va lumina pământul de slava lui. Îngerii, mesagerii Apocalipsei, au o semnificație simbolică. Doar Dumnezeu poate să lumineze pământul cu slava lui. Doar Dumnezeu era înainte de creațiune, prin Duhul Sfânt, care se plimba pe deasupra apelor. Ce este slava lui Dumnezeu care umple pământul? Moise a cerut să vadă slava lui Dumnezeu. Cunoaștem această dorință. Mi se pare destul de încurajatoare pentru Moise, destul de prea mult îi cere Dumnezeu. Arată-mi slava ta, zice Moise. Dumnezeu nu i-a arătat o lumină să-l orbească, așa cum s-a întâmplat cu Pavel pe drumul către Damasc, ci Dumnezeu i-a arătat caracterul său. Aceasta înseamnă că slava lui Dumnezeu, care umple pământul, îngerul care vine de sus și luminează pământul, aducând slava lui Dumnezeu, nu este nimic altceva decât puterea Duhului Sfânt care realizează în mintea credincioșilor caracterul lui Dumnezeu. Slava lui Dumnezeu este caracterul lui Dumnezeu. Moise a zis, arată-mi slava ta. Și Dumnezeu i-a vorbit și a descoperit caracterul său. Pe cruce, Domnul Iisus a arătat întregului univers adevăratul caracter divin, definit în niște cuvinte simple din textul de aur. Dumnezeu este iubire. Solia care convinge lumea aceasta care intră în criză, solia de care are nevoie lumea este solia dragostei, dar și a dreptății Domnului Hristos. Aceasta este slava care vine de la Dumnezeu. Aceasta este imaginea pe care oamenii, lumea, prietenii, familia noastră, vecinii noștri, colegii noștri, prietenii noștri, toți au nevoie să o vadă. Pentru că n-ai cum să nu-ți placă un caracter așa cum îl descrie Dumnezeu despre sine. Sunt un Dumnezeu plin de îndurare, milostiv, bogat în bunătate, care iert. Cum să nu-ți placă un astfel de caracter? Aceasta este slava lui Dumnezeu de care lumea are nevoie. Și nu în prezentarea teoretică, ci în comportamentul real, în trăirea firească a unui om născut din nou și călăuzit de Duhul Sfânt. Secretul acestei puteri este unul singur. Este mielul. Mielul junghiat. Apocalipsa scoate în evidență de multe ori mielul. Cântarea pe care cei mântuiți o vor înălța, cântarea îngerilor din cer, pune accent pe miel. Vrednic este mielul care a fost junghiat să primească puterea, bogăția, înțelepciunea, tăria, cinstea, slava și lauda. Vrednicia mielului nu este altceva decât neprihănirea Domnului Isus. Ea este ceea ce este oferită de către Duhul Sfânt. Neprihănirea Domnului Isus înseamnă un caracter desăvârșit, bazat pe dragostea lui Dumnezeu, călăuzit de Duhul Sfânt, dorința ascultării și a supunerii pe care cei credincioși o vor accepta și vor merge împreună călăuziți de Duhul Sfânt. Iisus răstignit este mesajul central al celor trei îngeri care zboară în criza finală, rostind oamenilor acest adevăr. Nu vom convinge pe nimeni prin dreptatea noastră, prin supunerea noastră sau prin cunoașterea adevărului
Teoretic, dacă în centrul vieții noastre nu este Isus Hristos, nu este posibilă nicio biruință, nici în viața noastră, nici în viața celor din jurul nostru. Nimeni nu va fi salvat de la eroare sau din criză prin propriile puteri. Doar Isus poate să facă lucrul acesta. Dar ca să îi poți ajuta pe cei din jurul tău, trebuie să experimentezi tu însuți salvarea aceasta. Mielul, Isus crucificat, trebuie să devină înlocuitorul tău. Adică viața ta să fie marcată de cuvintele pe care Apostolul Pavel le scrie: nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Iată câteva gânduri extrem de frumoase și necesare. Singura cale prin care oamenii vor fi capabili să rămână neclintiți în luptă este aceea de a fi bine ancorați și fixați în Hristos. Ei trebuie să primească adevărul așa cum este el în Isus. Numai dacă este prezentat în felul acesta, poate să împlinească nevoile sufletului. Propovăduirea lui Hristos, cel crucificat, Hristos, neprihănirea noastră, este ceea ce satisface foamea sufletului. Când le trezim oamenilor interesul pentru acest mare adevăr central, credința, speranța și curajul apar în inimă. Oamenii au nevoie de Hristos. Satana se străduiește din toată puterea să-L ascundă pe Hristos, să-L creioneze în mod greșit în mintea oamenilor, făcându-i să se roage, dar trăind mai departe în păcat. Și rugăciunea care este mai departe îndreptată către Dumnezeu, dar dintr-o viață care îl slujește pe Satana, o viață care iubește păcatul și ascultă ispitele lui Satan, rugăciunea aceea nu poate să fie împlinită de Dumnezeu, pentru că nu-l slujești pe unul și mergi la altcineva să te plătească. Iar Satana poate să interpreteze acest lucru, făcându-i pe mulți creștini care trăiesc în păcat să descopere că Dumnezeu nu-i ascultă, că Dumnezeu nu le împlinește dorințele, că Dumnezeu nu se interesează de ei. Și în felul acesta, oamenii îl resping pe Dumnezeu, înșelați fiind de Satan. În concluzie, evenimentele care se prezintă prin fața noastră în aceste zile din urmă ne avertizează să fim treji și să vegheăm, fiind gata pentru revenirea lui Isus. Vegheați, spune Domnul. Vegheați pentru că nu știți în ce zi va veni Domnul vostru. Fiți gata, căci Fiul Omului va veni în ceasul în care nu vă gândiți. Ce înseamnă să fii treaz? Ce înseamnă să veghezi? Să fii atent la ispită. Să înțelegi tendința pe care Satana ți-o așează în minte, prin poftă, prin obiceiuri, prin priviri, prin ceea ce te atrage și știi că este păcătos. Asta înseamnă să veghezi. Asta înseamnă să fii treaz. Să descoperi mișcarea păcatului care vrea să te depărteze de Dumnezeu. În al doilea rând, în vederea unei pregătiri eficiente pentru revenirea lui Isus, este nevoie de cunoașterea și primirea adevărului așa cum a fost el propovăduit. Adevărul interpretat altfel decât a fost trăit de către Domnul Isus este falsificat. Nimeni nu poate să fie sfințit prin adevărul lui Hristos decât prin interpretarea Duhului Sfânt. Al treilea lucru, certitudinea și siguranța biruinței oricărui credincios este în a-L avea în centrul vieții sale spirituale pe Iisus Hristos, dar nu oricum, ci ca El, pe El răstignit. În nimeni altul nu este mântuire. Nu este sub cer niciun alt nume dat oamenilor în care trebuie să fim mântuiți, decât Mielul, care este înlocuitorul nostru. Ce avem de făcut? În primul rând, să nu stăm pasivi la împlinirea atât de clară a profețiilor sfârșitului. Alături de confirmarea lor din Scriptură, să ne pregătim pentru revenirea lui Isus. Când vor începe să se întâmple aceste lucruri, să vă uitați în sus, să vă ridicați capetele, pentru că izbăvirea voastră se apropie. Și lucrul acesta vreau să-l subliniez cu privire la atitudinea pe care o avem. Auzim despre războaie, auzim despre boli,
auzim despre cutremure, vedem starea de neputință a vieții noastre, căzând mereu și mereu în aceleași păcate. S-a schimbat ceva în viața ta? Este același obicei păcătos pe care îl ai, dar citești mai departe Biblia. Deși te rogi, lucrează Duhul Sfânt în viața ta, roada Duhului. Este bucurie, este pace, este liniște, este credincioșie în viața ta. De când citești Biblia, s-a schimbat ceva în alegerile tale? Aceasta înseamnă să nu stai pasiv. Aceasta înseamnă să confirmi că Scriptura are putere transformatoare în viața ta. Atunci când studiem cuvântul, trebuie să ne rugăm ca Dumnezeu să lase Duhul Sfânt, să-L înțelegem. Dar nu doar să-L înțelegem, să-L spunem altora, ci să-L și trăim în lumea aceasta tulbure, confuză, înșelătoare, pe care o trăim și este în jurul nostru. Este atât de frumos să înțelegem ceea ce Domnul Isus a spus în Ioan 16 cu 13. Când va veni Mângâietorul, Duhul adevărului are să vă călăuzească în tot adevărul. Este viața mea trăită în tot adevărul pe care Domnul Isus l-a experimentat? Este ceva nepotrivit între modul meu de închinare și Domnul Isus? Dacă este, trebuie să schimb. Nu să-L fac pe Isus după chipul meu și după închinarea mea, ci eu trebuie să las ca Duhul Sfânt să mă ajute să-L înțeleg pe Domnul Isus, să înțeleg modul său de trăire a adevărului, întregului adevăr, și viața mea să devină schimbată spre asemănarea cu Mântuitorul meu. Trebuie să trăim într-o lume ca cea de astăzi, așa cum a trăit Isus, într-o iubire și într-o deplină ascultare de cuvântul Domnului Hristos. Pentru că doar în felul acesta, păzind poruncile lui Dumnezeu, prin puterea Duhului Sfânt, noi vom putea să fim apărați de înșelăciunile diavolului. Dacă vom face aceste lucruri, atunci când se va întâmpla ceea ce așteptăm, făgăduința lui Isus, care a zis, iată, eu vin curând, mă voi întoarce la voi, nu vă voi lăsa orfani. Observați că mai sunt locuri printre cei care îl așteaptă pe Isus. Alegeți un loc printre cei așteptători și nu lăsa să-l ocupe altul până când tu te hotărăști. Pentru că Domnul Isus vine curând. Și eu vreau să fiu acolo, printre cei care îl așteaptă. Dacă vrei și tu, sunt locuri diferite. Să fim împreună. Amin.